Votez Ivan Ceban înseamnă că votez încă o casă pentru mama lui Ceban. Șef al Consiliului Local, toți spun că mama Eugenia Ceban conduce Consiliul Local și e mâna de fier în Consiliul Local. Să vedeți ce răspundere, ce reproșuri agresive are la careva consilieri care au fost aleși de popor. Uitați-vă cum se comportă ea cu consilierii în Consiliul Municipal. Генеральный примар, находясь в кабинете президента республики Игоря Николаевича Додона, обсуждали инвестиции в муниципий. Так вот, самый крупный проект, который был реализован, улица Албишара, реализованы государственные средства, которые выделены. Может быть, не знаю, тогда было заявлено о 700 миллионов, но может быть не 700 миллионов, а 500 миллионов, я не знаю. Мы сейчас запросим эти средства. 40 миллионов мы недовешенные. Вы вот призываю всех вот сейчас, понимаете, вот это наркоман называется, Дамна Евгения. Если у вас есть совесть, извинитесь. То, что вы некрасиво вы рассказываетесь, это Colegi, vă rog, nu interveniți. Eu am închis microfonul acum, domnul Одинцов, pentru că vorbesc cu un comitet. воспитание. Но вы говорите сейчас публично. То, что вы в коридоре мне высказываете, это ваша дневная шаптяндякаса. Vedem cu toți că e mâna de fier. Ivan, nu ți rușine că mama ta îți face treaba, deci ai deja hăt câți ani și tot mama din urmă îmblă și te șterge la funduleț. Mami închins în ochi ce ești tu. De ce spun mami închins în ochi? Să vedeți că nu se termină aici, pentru că mama îi donează lui Ivan Ceban o casă de 230 de metri pătrați la un preț estimativ de 260.000 de euro. Dar plus la toate, mama trăiește la Tohatin într-o casă de 190 de metri pătrați, care estimativ, dacă ne uităm pe realitatea prețului, costă de la 150 la 200.000 de euro. Intrați pe agregator să vedeți ce prețuri sunt la Tohatin. Așa că nu votați Ivan Ceban, nu mai votați încă o casă a mamei lui Ivan Ceban, ca toți îmble să le doneze la nepoți, la strănepoți. Cine știe cui o să mai doneze case de 260.000 de euro Eugenia Ceban. Eu vă propun să votați Lilian Carp, să votați PAS, echipa Europei, o echipă credibilă, care cu adevărat să transforme Chișinău într-o capitală europeană.